Ce vreme? Ce se întâmplă? Tata a făcut 2 războaie, din care unul l-a vândut, tocmai pentru a cumpăra pământul lângă a cărei glie ne aflăm. Ei, eu am primit acest pământ moștenire de la tata și de la soția lui. Mama, cum ar fi în alt sistem de ierarhie. Ei, dar Dumnezeu m-a bătut și cum Dumnezeu nu bate cu ciomagul, m-a bătut cu acest vecin al meu aici de față. Să vă spun care este beleaua, noi așa îi spunem. Pe mijloc, eu am primit 19,27 de ari de pământ. Și nu mari, metri pătrați chiar am putea spune. Ei, în mijlocul pământului meu, primăria a luat un porc și a dat pentru vecinul meu o... cum să vă spun eu... Parcelă. Da, pe înțelesul dumneavoastră, o enclavă. O enclavă și acum eu am vrut... El este cum este insula și noi Marea Neagră, adică eu, Marea Neagră. Acum eu l-am rugat pe el, domne, mută-ți insula mai la marginea Mării Negre, adică mai la marginea pământului meu. De el nu și nu mă amenință tot timpul că el vrea să-și facă livade din nuc ca să-mi umbrească mie pământul să nu mai pot cultiva nimic. Asta este situația. Dumneavoastră? Onorată televiziune independentă, drag reporter, lucrurile sunt denaturate intenționat de vecinul meu cu care mă aflu în răscoală. În primul rând, porcul a fost oaie. În aceeași ordine de idei, eu vreau să vă spun că cum să mut eu pământul meu de la străbun la alt străbun, nu? Este ca și cum nu mi-aș recunoaște continuitatea. El nu și nu. El l-a rugat pe Hapsân, că el știți ce vrea să facă? Vrea să mă asimileze ca West Star PGR. Dar nu mă las, nu. Acum l-am rugat să-mi dea, uitați, aici să-mi dea 30 de centimetri pătrați ca să-mi fac cărare. El nu și nu, să-i dau 80% din producție. Păi da, vă dați seama de necesitatea legii arendilor. Acum, eu vă spun, eu am mai primit pământ pe numele meu, care mi se cuvenea. Dar mi l-a dat primăria între eșinele de cale ferată. Și soția mea l-a cultivat. Dar asta de-a doua refuză să strâng recolta. Și vă dați seama, mi-au rămas numai ăștia 4 metri pătrați, la care țin ca la ochii din cap de care eu nu mă despart, pentru că am și eu 3 copii făcuți și vreau să le asigur și lor un viitor. Aș dori să mai spun că mă numesc Bârțighiță. Domnul reporter, dar de ce nu spune nea lui cum mă cignește și mă înjură duminica? Duminica, a fost martor că din jere nu mă mai scoate. Mai îmi spune Tano, mai îmi spune Terasini, Hitler și la Oadică am și eu un copil, o vacă și o nevastă cărora trebuie să le asigur viitorul. Am nevoie de pământul ăsta, de clava lui ca de aer, ca ceaiul de lămâie. Vreau să cultiv pe ea barabulii, să deschid o consignație, să prosperi pop. Judecați dumneavoastră, doar reporter, de ce are nevoie țara? De consignații? Eu vreau, aici, uitați, în afară de livade de nuc, eu vreau să pun pepeni, crustacei și alte legume pentru copii, că ei este viitorul țării. Aici vreau să pun 300 de zahăr, ca să facem și noi o sfeclă, să facem un vinișor de mâna a doua, o țuiculiță pentru popor, nu? Doar reporter, vă rog să-i spuneți din partea mea, eu cu el nu vorbesc, că sunt jurat. Vă rog frumos să-i spuneți de la obraz. Neam din neamul lui nou cultivat căpșuni. Ha! Da. Uitați, doar reporter, uitați ce face. S-o crede el, eu am cultivat căpșuni și nu e, ideea mea aparține în totalitate, nu ideea lui. Ideea mea aparține mie, el mi-a furat de pământul meu noaptea, când eu nu eram atent. Eu vorbeam singur pe câmp și spunea, ai ce să pun căpșuni aici. Și a venit el în noapte, hop, și hop, ideea, și acum... Domnul reporter, vă rog să mă credeți, vrea să vă sensibilizeze special ca să-i dați dreptate. Domnul reporter, am văzut cu ochii mei
cu ăștia doi să-mi crapi casa dacă vă mint, domn reporter. Am văzut eu cum nevasta lui îmi iese totdeauna în față cu găleata goală ca să nu meargă bine. Ha! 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 Domn reporter, vă spun eu, puteți întrebați și pe domnul. Să recunoască el, personal și personal. Recunoști? Ce să recunoați, bă? Recunoști când am venit eu și tu. Ai adus materiale de construcții pe pământul meu! Păi, dar cum să nu aduc, doar reporter? Eu nu pot să ajung la pământul meu. În ultimul timp am sărit pe pământul meu, peste pământul lui. Ideea mi-a venit în urma jocurilor lui Albert Vile, unde cu Bulgaria acolo Prăjina. Acum am îmbătrânesc, doar reporter. Și nu mai pot. Și am adus, era normal, nu? Am adus materiale ca să construiesc un pod, să ajung pe pământul meu, nu? Nu era normal să fac treaba asta. Stați puțin de el, să vă arăt. Veniți cu mine. Uitați. Uitați-vă gropița asta. Uitați-vă, a luat de aici pământ pentru stabilizarea podului lui. Este mai ceva ca Nagorno-Karabahul de munte. Păi nu se poate, domn reporter. Știți ce am să-i fac? Am să-i amplasez câini la colțurile enclavei, se văd de omnea lui. Cum mai vine atunci cu... Albert? Domn reporter, abia aștept, domn reporter, să vină cu câinii. Că știți și, eu am acasă o crescătorie de pisici și am să pun pisici să-i strici recolta și câinii, na? Domn reporter, dar de ce nu spune aici? De ce nu spune aici ce fel de pisici are el? Vă spun eu, numai negri, domn reporter, numai negri, ca să-mi destabilizeze mie câinii. Și știți că costă acum un Doberman. Domn reporter, uitați-vă, acum se vede clar cine-i câini și cine-i pisicuțe. Uitați, ați văzut? Domn reporter, așa ceva, eu vă spun, eu nu mai suport așa ceva. Nu mai suport să mai trăiesc în asemenea hal. Năpătnea ta, de-am să spun, domn reporter, eu mă ghidez după vorbile celebrului poet național Petre Ghelmez. Versul care le-a scris în scrisoarea a treia de la Apus de soare de Barbu de la Vrancea. Doamne, nu mă împiedic de un ciot. Eu sunt talpa țării. Dar ce te faci cu cuiul ăsta înfipt în ea? De ce mă face cui, domn reporter? Uitați-vă, de ce mă face cui? Am băut eu ceva, domn reporter. Am băut eu vreun gram. Uitați-vă, să-l mai strească băcăroiul. Bagă domnul, nu ne sting! Stimați telespectatori, după cum ne vedeți aici pe malul Bahluiului, problema este tragică. Bahluiul ridică mari probleme cu ceea ce înseamnă poluarea mediului și viața noastră de zi cu zi. Dar s-ar părea și legea fondului funciar este cea care ne dă durere de cap chiar pe malul Bahluiului.